Bună, fetelor! Dacă mă vedeți așa, înseamnă evident că ne machiem împreună astăzi. Vreau să vă arăt rutina mea de zi cu zi în materie de machiaj, ce produse îmi plac și pe care le folosesc chiar în fiecare zi. Aproape, pentru că nu mă machiez în fiecare zi, dar dacă mă machiez stau să întind mâna către ele. Și pe lângă chestia asta, mă gândeam să mai vorbim, pentru că e cea mai bună ocazie să ne cunoaștem mai bine, să vă spun ce se mai întâmplă în viața mea și chestii de genul ăsta. Am alcool izopropilic lângă mine, îmi place tot timpul să îmi dezinfectez mâinile. Asta e primul lucru pe care îl fac în momentul în care ajung la masa de machiaj și vreau să-mi aplic ceva pe față, pentru că deși m-am spălat pe mâini fix înainte să mă așez aici, între timp am pus una pe cleanță, mi-am așezat toate chestiile astea, cameră, lumini, tot, și atunci bineînțeles că încă mă simt murdară și e și normal. Praf, poate păr de pisică, că sunt înconjurată peste tot. Și atunci prefer tot timpul să mă dezinfectez. Folosesc alcool izopropilic și în momentul în care dezinfectez paletele de machiaj, blush-ul, contouring-ul, recipientele pe din afară, pentru că pun pe fond de ten. Bineînțeles că mai pun și produs deasupra și se adună bacterii, că e, na, lipicios. Ca bază de machiaj folosesc gel de aloe vera, ăsta de la Holica îmi place mie foarte mult. Știu trucul de la Dana Roba, ea m-a machiat pentru nuntă și ea folosea aloe vera pe post de bază de machiaj. Ea folosește produse de la Artes, nu știu, am încercat la un moment dat produse pentru acne, nu o dat pe spate, dar gelul ăsta de aloe vera de la Holica chiar îmi place foarte mult. Și încep prin a pune o cantitate foarte mare pe toată fața. Nu știu dacă observați, fața mea arată mult mai bine, n-am absolut niciun coș activ, am doar cicatricile și atât. Mi-a recomandat o fată pe TikTok la unul din videoclipurile mele, o cremă pentru acne pe care nu o numesc aici, pentru că crema conține antibiotic și atunci nu vreau să vă recomand și să o încercați fără să o biți înainte cu un medic, doar că ea mi-a recomandat-o și am zis ok, pe propria răspundere o să o încerc. Chiar dacă nu mi-a fost recomandat niciun medic și îmi place foarte mult. Ea a zis că a folosit 2 luni, eu o să o folosesc doar 8 zile, cum scrie pe ambalaj, pentru că e antibiotic și poate să-ți crească rezistența la antibiotice și atunci nu ne jucăm cu chestiile astea. Și mă gândeam cumva că această cremă ar fi foarte potrivită în momentul în care îmi fac dermapenul, ca să nu mai apară coșurile alea după dermapen, pe care v-am mai arătat într-un video. Mă gândesc că ar fi foarte faină. Ca fără tineri folosesc pe ăsta de la Catrice. În ultimul timp cam pe ăsta l-am încercat. Are un preț foarte bun. Nu are acoperire foarte mare. Asta e ce mă deranjează de el. În rest rezistă bine. Se așează foarte bine pe ten. Mai ales cu pensula. Cu brățelul nu-mi place atât de mult, dar cu pensulă, orice pensulă se așează foarte, foarte bine pe ten. N-am încercat să aplic și cu mâna, deși înainte obișnuiam să fac asta cu fonduri de ten. Însă acoperirea, nu știu, nu prea mă încântă, pe lângă faptul că mi se și absorbe foarte mult în ten. Tenul meu absorbe o cantitate mare de produs tot timpul și așa ceva timp după ce l-aplic se duce în acoperirea pe care o am avut-o inițial. Asta e doar din cauza faptului că tenul meu, deși este un ten gras, este un ten deshidratat, din cauza tuturor procedurilor pe care eu mi le fac și atunci e normal să absorbă o cantitate de produs. Așa că dacă aveți tenul gras sau chiar și un ten uscat și observați că puneți fond de ten și se duce după ceva timp, probabil trebuie să veniți cu încă puțin deasupra, tocmai din cauza asta, pentru că tenul absorbe produsul. E ca un păr în care pui un ulei sau un tratament și știți că dacă e părul foarte uscat, poți să pui mai mult tratament decât într-un păr normal, pentru că îl atrage în interior și nu pare încărcat. Așa și cu fața. Am învățat asta tot de la un make-up artist, de data asta alt make-up artist. În momentul în care m-am machiat pentru majorat, cred, mi-a explicat chestia asta, pentru că tot punea fond de ten și tot punea. Cumva fața mea absorbea fondul de ten și nu se vedea acoperirea care ar fi trebuit. Așa și cu fondul ăsta de ten. Pur și simplu, dacă mi-aplic o cantitate decentă și mi se pare că arată bine, la ceva timp după nu o să mai fie acolo. Și asta nu pentru că se ia de pe față, pentru că eu nu mi-ating fața de nimic, nu pun mâna pe față. Deci, pur și simplu, este tras în interior, nu se șterge de altceva. Și atunci asta poate să difere de la persoană la persoană. Nu toate persoanele sunt exact la fel. Și eu aprind direct pe pensulă. Știu că ține pe până pe podul palmei, dar din nou nu-mi place să-mi ating fond de ten mai multe chestii decât este necesar, pentru că se adună bacterii. Și am pus așa direct pe pensulă. O să-mi țin oglinda cât mai jos cu putință, pentru că am să fac că dacă o aduc în față, camera mea ia ca pe un produs pe care vă prezint și mi se duce focusul de pe mine, cam asta e ideea. Și aplic o mișcare tapătare, prima oară când folosesc pensula asta, cea pe care o folosesc de obicei nu era curată, dați să vă și arăt. Asta este. Pensula pe care o folosesc de obicei este de la Ebelin. Nu cred că are un număr sau ceva, mult într-un set din DM, dar îmi place și forma ei și merge foarte nici pentru contouring, anticearcă în tot. Doar că momentan este curată și n-am mai spălat-o, am uitat pur și simplu de ea. Așa că asta ne descurcăm cu pensula asta. Nu știu de unde e. Cien, asta e din Lidl. De la un set din Lidl. Până acum îmi place cum se aplică. Și am zis că o să și vorbim astăzi și vreau să vorbim puțin despre activitatea mea aici pe YouTube. Nu știu, sunt într-un punct în care mi-e greu să-mi găsesc motivația
Și știu că oarecum e normal, pentru că nu veți rezultate din prima și în general noi ca oameni în momentul în care nu vedem rezultate avem tendința de a renunța la ceea ce facem. E mult mai greu să te motivezi când nu ai rezultate. Ce drăguț se aplică cu pensula asta, nu cred, deci chiar n-am văzut până acum, dar se vede, nu se aplică foarte drăguț. Bun, legat de motivație, eu am problema asta, sincer, în momentul de față, în special pe TikTok și pe faptul că îmi găsea motivația mai greu să postez aici pe YouTube și să filmez și să editez în câteva ore. Eu am multe activități în decursul unei zile, sunt și cu facultatea, sunt și cu lucru și mi-am apucat de câteva activități extra pe lângă, care țin strict de a învăța lucruri noi, pentru că vreau să mă ajute în carieră și o să vorbesc despre chestia asta mai târziu. Dar lăsând chestia așa la o parte, când nu vezi rezultate, da, te demotivează chestia asta și am intrat pe TikTok astăzi și m-am mâncat pe mine să mă uit la statistici și la câți urmăritori am și la chestii de genul la care nu mă uit de obicei. Eu mă uit la număr de urmăritori care apare în partea sus a paginii și atât, tot timpul. Și atunci ar mai variază, dar nu știu exact cât variază. Dacă nu e o chestie foarte mare pe care chiar să o văd sau să o observ, cam mai cât am avut acum 2 zile și mai cât a variat și chestii de genul ăsta. Trebuie să fie o chestie instantă ca să-mi dau seama. Ce s-a întâmplat că m-am uitat eu la statistici? Și m-am uitat pe ultima lună câți urmăritori am avut. Deci am văzut o chestie foarte bizară, când în data de 20 februarie mi-am pierdut foarte mulți urmăritori. Chestie pe care eu n-am observat-o. Undeva la 20 ceva de urmăritori dintr-o dată, într-un foc, fără niciun motiv, adică eu nu știu de ce și cum. Nu știu dacă am postat în ziua respectivă, oricum contentul meu pe TikTok e cumva haotic, pentru că nu am o nișă pentru care postez. Postez tot ce îmi vine mie în cap și tot ce fac eu în viața zi cu zi, adică dacă am să fac curățenie, postez videoclipuri drăguțe cu curățenie, dacă mă machez, postez cum mă machez, dacă, nu știu, gătesc, postez cum gătesc. Nu am o nișă pentru care postez, nu e ca aici unde postez doar videoclipuri de beauty și știu chestia asta și următorii mei știu chestia asta. Și atunci, pentru faptul că YouTube-ul merge foarte lent, pentru că este un content de lungă durată și nu prea mai e la modă în momentul de față, mai avem și problema cu TikTok, unde am pierdut niște urmăritori fără știu de ce, chestii pe care nu am observat pe moment, am observat asta să mă uit la statistici. Și m-am gândit, ok, bun, care e mai rost? Adică pe TikTok postez de câțiva ani, nu constant, într-adevăr, un videoclip 2 pe săptămână, dar abia acum am început să postez mult mai des. Dar care mai este rostul? Adică nu văd, nu știu, nu prea văd tot timpul o evoluție, în sensul bun al cuvântului. Oricum, nu e ca și cum următoarea, acum câștigasem o perioadă de săptămână, 2 și am pierdut tot cam în perioada aia. Nu s-a văzut o schimbare exact la numărul de următori la care eram acum o lună. Nu e nicio diferență din punctul de vedere, dar m-am demotivat total. Sincer, și mă gândeam, mai postez pe YouTube, mai filmez astăzi, nu mai filmez. E și târziu, mai am și alte chestii de făcut pentru mâine, că mâine e luni. Și eram foarte demotivată pe subiectul ăsta, dar am zis, bun, mi-am decis ce vreau să fac. Poate nu o să văd rezultate, poate cândva o să văd. Eu continui pentru cât de mult timp mai pot și momentan încă mai pot și încă îmi doresc chestia asta și încă vreau să continui. Și atunci nu mă las oprită cumva de chestiile astea. Îmi place cum arată momentan fond de ten, super aveți. Mai am pe frunte să mai aplic și sunt ok și puțin partea asta. Să mai blânduiesc. Vă ziceam, intră o cantitate foarte mare, adică vedeți de câte ori am reaplicat fond de ten. Legat de chestia cu acnea, merge foarte bine, neașteptat de bine, sper să țină tot așa. Pe partea asta chiar merge ok. De fapt, cam pe toate celelalte părți merge foarte ok în momentul de față, nu știu, pot să le pe toate, dar în același timp. Mă bazez foarte mult pe chestia asta. Și atunci, nu știu, probabil că asta e tot. Eu încerc să mențin motivația, să mai postez în continuare și o să vedem ce o să se întâmple. Cumva sunt și foarte mulți influenceri care sunt răi. Persoana la început de drum, că toată lumea vorbește acum pe internet de succes dacă vrei să mai pui ceva, că piața este saturată, că e atât de greu, că și cu contentul, dar într-un mod foarte urât, adică nu să dea copii un sfat, într-un mod pur și simplu răutăcios. Și acum nu știu dacă sunt amenințați, dacă este o frustrare și pentru ei. Mă gândesc că, na, normal că nu sunt amenințat de mine ca persoană, dar, în general, de persoane ăștia care vin noi, faptul că poate ei nu o să mai fie la fel de relevanți, habar n-am. Poate și schimbările astea cu preferințele oamenilor, pentru că înainte era Instagram-ul, după a fost YouTube-ul, după TikTok-ul și cumva sunt toate aceste schimbări cu care ei nu se simt confortabili, mă gândesc. Acum o să vin cu concealerul ăsta de la Catrice.
cumva mi se pare puțin nedrept, adică e un loc sub soare pentru toată lumea și eu nu înțeleg răutățești cu modul dacă vrei acum să te apuci de YouTube, succes, pentru că nu o să fie ok. Nu, poate să fie, poate să nu fie ok, depinde de la persoană la persoană, depinde cât de mult vrei să muncești și cât de perseverent ești. Că, da, poate nu apare toate din prima, dar la un moment dat mă gândesc că trebuie să apară. Nu știu. Și dacă nu să apară pe YouTube, poate să apară pe TikTok, poate să apară pe Instagram. Și aici e încă o dezbatere, pentru că nu știu dacă să mă apuc sau nu să postez și pe Reels, pe Instagram. Mi-ar lua foarte mult timp, adică mi-aș dori să postez de 2 ori pe zi pe TikTok, ceea ce nu se întâmplă. Postez aproape în fiecare zi, dar un singur videoclip. Rar sunt zilele în care postez de 2 ori. Și atunci nu știu dacă cum să-mi găsesc echilibru să postez și pe Reels, sincer. E mult de muncă și am zis programul meu, adică noi lucru și facultatea mă ocupă foarte, foarte mult timp pe zi, pentru că sunt ocupată cam până la 9 seara, de la prima oră de dimineață până la 9 seara. Cred că toată ideea ar fi să nu mă plâng. Bun, știu că de când am început videoclipul ăsta doar m-am plâns, dar poate îmi dați un sfat. Dacă ați păsești pe Reels, ce formă de conținut vă place, de fiecare dată vă pun întrebările ăștia, chiar aștept un răspuns de la voi, sincer. Mă ajută foarte mult să mă spuneți ce credeți voi despre contentul meu. Corectorul ăsta arată foarte fain, se blindește foarte nefondete. Este vorba de Catrice, mi-am mai dat Catrice True Skin, chiar îmi place foarte mult. E cea mai bună pe care l-am încercat până acum. După felul în care se așează, nu se strânge, nu nimic, chiar e foarte, foarte bun și foarte mat, adică rămâne acolo și arată foarte bine. Eu încă am rămas pe partea asta de cosmetice foarte, foarte mate. Știu că trendul s-a dus de mult și toată lumea acum e pe chestii cât mai glowy, cât mai ok. Eu am un ten gras. Și poate că ăștia foarte, foarte mate n-arată perfect în momentul în care doar ce le-am aplicat, dar cu cât trece mai mult timp și mi se îngrașă ten, baza mea arată mult mai bine. Pentru că se combină cu toate culorile și chiar arată foarte glowy și foarte ok. Și atunci mi-mi place efectul ăsta. Și sincer, mi se pare că asta e cea importantă chestie. Dacă la o oră, 2 ore după ce am machiat, când am ieșit din casă, fondul meu arată mult mai bine. Mult mai ok decât dacă arăta atunci pe moment și după aia s-ar lua. Pentru că un fond de foarte, foarte glowy, așa, foarte strălucitor, arată bine puține ore. Cred că și pe persoană cu un uscat nu arată bine toată ziua, pentru că se ia, nu e la fel trist ca un fond mat. Și cel puțin în cazul meu, cred că ar arăta horror după ceva timp. Trebuie să vă alegeți fontul în funcție de tenul vostru. Dacă faceți un ten gras, mergeți spre mat, chiar dacă nu este un trend. Toate chestiile astea cu trendurile care apar și se duc și revin sunt ok și e ok să ne bazăm și pe chestia asta, dar trebuie să avem și o bază a noastră, să alegem produse care se potrivesc, culori care se potrivesc, stiluri de haine care se potrivesc, nu să mergem tot timpul să alergăm după trenduri, să alergăm după trend. Trebuie să și învățăm să ne cunoaștem. La mine a durat destul de mult până am învățat să mă cunosc, sincer, pentru că am tendința să fii foarte influențabilă. Foarte. Când vine vorba de trenduri, când vine vorba de absolut orice. Când o persoană îmi bagă un produs pe gât foarte mult timp în online, eu o să-l încerc. Sunt foarte influențabilă din să vedea, tot timpul am fost. Asta e pur și simplu tipul meu de personalitate. Și atunci a durat foarte mult timp să mă cunosc, să-mi dau seama ce îmi place să port, să-mi dau seama că nu-mi place atât de mult stilul ăla foarte, nu știu, să arăți tot ceea ce ai care se poartă în ultimul timp. Deși am fost o mai perioadă din liceu și puțin din facultate, umbram și arătam tot. Topuri foarte scurte, cu pantaloni foarte scurți, fuste scurte și chestii de genul. Nu mai sunt așa, îmi place foarte mult să merg cu zona asta de clasic, pe fuste mai lungi, cămăși, îmi place foarte mult să port cămăși. Cumva am schimbat chestia asta foarte, foarte mult. Nu știu dacă are legătură neapărat cu kilogramele în plus pe care le-am luat. Cred că cumva și chestia asta că m-am încreșat. M-a ajutat foarte mult să-mi cunosc corpul și să-mi dau seama ce îmi place să port și că nu e totul despre a arăta cât mai sexy cu putință și că a fi sexy înseamnă să arăți tot ceea ce deții. Pur și simplu trebuie să-ți iubești corpul, să-l îmbraci cu ceea ce trebuie ca să arate bine, să fie elegantă. Mi se pare mai sexy o femeie elegantă decât genul de femeie care arată tot ceea ce are. Știți deja că mi-am descoperit o pasiune pentru tot ce înseamnă conturing cremos, așa că o să vin cu acest conturing de la Essence. Nu-mi fac ceva foarte strident la ochi niciodată în viața de zi cu zi. Nu știu, machiajele extraordinar de colorate pe care le făceam înainte nu prea se mai lipesc de mine, doar că în continuare îmi place să-mi cumpăr palete. Chiar dacă nu mai folosesc atât de mult ca în trecut. Bun, și acum aplicăm aici. Și foarte puțin pe nas. Și blenduiesc. Am scos o singură pensulă pentru absolut tot. De la fond de ten, concealer, bronzer, tot.
Pentru cremos folosesc o singură pensulă și după o să vin cu altă pensulă. Dimineața nu schimb pensulele foarte, foarte mult în fiecare zi. Atât când am o pensulă curată, o folosesc pentru tot ce înseamnă bază și după aia mi-au o altă pensulă curată și folosesc pentru tot ce înseamnă pudră și cam asta e tot. Pentru highlighter am o pensulă diferită pentru că îmi place să fie foarte pufoasă. Dar cam asta, îmi place să am foarte multe pensule ca să le am curate și să pot să le folosesc, altfel nu prea. Vin cu conturing-ul și aici pe ploapă. Dă cumva efectul ăla de alungire foarte, foarte frumos. Eu mă uit în jos pentru că mă uit la oglindă, îmi pare rău, n-am oglindă în față și probabil că nici măcar n-aș vedea pentru că port ochelari. Nu m-a spus niciodată ochelari aici pentru că s-a afectat foarte urât lumina ei, dar port ochelari. Am astigmatism miopic, cred că așa se numește și nu văd foarte bine la distanță. Cam așa arată. Mergem și partea asta. Ce-mi place în make-up și îmi place și la pictură, că de să mă apucat să pictez, e că niciodată nu greșești. Dacă greșești ceva, poți să refaci. Mai adaugi produs, mai ștergi produs. Tot timpul poți să corectezi ceea ce ai greșit. Adică nicio greșeală nu e așa definitivă și îmi place foarte mult chestia asta și la fel și în pictură. Deci dacă greșești ceva, mai pui o culoare, mai pui ceva pe deasupra și pur și simplu ai corectat. Mie îmi place să vin foarte mult până în față cu corector, blush și tot. Cumva să unesc așa linia asta, așa. Așa blendesc eu. Pun produs doar aici, dar îl blendesc așa, cumva. Pentru că îmi scoate foarte bine pomeții în evidență în partea asta. Foarte, foarte bine și îmi place chestia asta. Bam. Foarte fain arată. Vreau și vă spun de fond de ten. Cred că se vede, că deja mi se văd din semne. Se vede faptul că am o textură pe față. Dar pentru că fața mea absorbe tot. Am încărcat foarte multe chestii în perioada asta pentru că îmi doresc foarte, foarte mult să evoluez, foarte mult. Am stat foarte mult în același punct, doar din comoditate și atât. Strict din comoditate, ceea ce nu a fost deloc un lucru bun pentru mine. Spre exemplu, chestia asta cu YouTube, puteam foarte ușor să mă apuc de în primul an de facultate, nu făceam nimic cu viața mea în primul an de facultate, făceam cursurile online, n-aveam job, n-aveam prieteni, n-aveam absolut nimic, n-aveam doar pe soțul meu care lucra în perioada respectivă și atunci nu avea tot timpul timp de mine să stăm împreună, avea timp după lucru. Eu nu făceam nimic, stăteam ore întregi doar în casă, mă uitam la seriale, mă uitam la filme, nici măcar nu citeam atât de mult în perioada aia, nu făceam nimic cu viața mea. Intram online la cursuri la care probabil măcar nu eram atentă, doar mă treceam prezentă și atât. Nu pot să zic că am căpătat ceva în anul ăla, a fost un an întreg și prin chestia asta și faptul că mă simțeam tot timpul tristă și depresivă, adică să stai atât de mult în casă, era horror pentru mine. Și cumva chestia asta cu online ar fi fost perfectă în perioada aia, doar că, nu știu, mi-ar fi ce zic alții, era și foarte comodă. Vă dați seama că îmi plăcea, pe de-o parte, să nu fac nimic toată ziua. Cred că ar fi visul meu de acum. Să vă dați seama că nu fac nimic toată ziua, cred că ar fi visul oricărui om. Și acum o să folosim musul ăsta de la NYX pe post de blush. E superb, superb, se blendește atât de bine. Poți să pui o cantitate cât de mare vrei tu, pentru că o să reușești să-l blenduiești. Se absorbe frumos, se contopește cu celelalte produse de sub. E preferatul meu, foarte, foarte bun. Și îl pun aici, peste tot pe pomeți, foarte puțin aici sus pe nas, în vârful nasului. Asta fac în fiecare zi, chiar dacă n-am conturing pe nas, tot pun puțin blush. Și apoi vin din nou și pe aici. Cât mai aproape de ochi. Tocmai pentru a contopi cumva blush-ul cu zona de anticearcă. Și a arătat tot așa foarte bine blenduit, foarte smooth, să nu se vadă nimic de marcații, să nu se vadă nimic. Da, și cum ziceam, chestia asta cu online ar veni perfect atunci. Din nou, chestia asta cu... Am învățat chestii noi, exact ce fac acum, pentru că mă implic când am învățat foarte, foarte multe chestii, mă uit la TED Talk-uri sau învăț pur și simplu eu de capul meu foarte multe chestii. Puteam să fac atunci, puteam să fac în perioada respectivă, doar că, nu știu, n-a fost, fie n-a fost momentul, așa că acum s-au adunat foarte multe chestii, pentru că nu vreau să mai fac chestia asta. Nu vreau să mai irosesc viața, când pot să învăț chestii, când pot să mai dezvolt, când pot să ajung unde mi-am dorit tot timpul să fiu.
Și vă recomand chestia asta, adică nu mai amânați chestiile, nu mai amânați, mi vreți să faceți ceva, faceți acum. Niciodată nu o să fie un moment mai potrivit ca acum. Și încă o chestie, apucați-vă de chestii înainte să fiți buni la chestia respectivă. Și să vă spun de unde până unde toată chestia asta. Eu tot amânam tot ce însemna YouTube și chestii, pentru că gândeam nu suficient de bună. Când o să fiu suficient de slabă, o să mă apuc. Pentru că o să vedeți pe cum am slăbit. Sau când o să fiu suficient de frumoasă, o să mă apuc. La un moment dat nu sunt suficient de frumoasă, nu sunt suficient de slabă, nu sunt suficient de drăguță cât să mă apuc. N-am despre ce vorbi. Aveam tot felul de chestii de genul ăsta în cap. Și am amânat. Nu, m-am apucat acum. Poate nu știu suficient de multe chestii despre tot ce înseamnă cameră și astfel de tehnologii, nu m-a interesat niciodată. Abia acum învăț și durează ceva până o să devin foarte bună. Durează ceva până să învăț să-mi fac setările la cameră, durează ceva până să fiu perfectă la chestiile astea, dar nu... Dar asta înseamnă că nu trebuie să mă apuc. Tocmai, acum am ocazia să învăț. Nu mai aștepta să învățați toate chestiile astea dinainte să vă apucați. Apucați-vă și o să le învățați pe parcurs. Vă și chestia asta cu slăbitul. Nu sunt suficient de slabă acum, la un moment dat o să fiu suficient de slabă. Nu afectează pe nimeni cu nimic. Nu o să fiu mai puțin drăguță pentru că nu sunt slabă. Nu știu, pur și simplu, nu merg mai puține lucruri pentru că nu sunt slabă, am tot timpul de lume să slăbesc, am tot timpul de lume să devin cea mai bună versiune a mea, atât timp cât încep. Dacă nu încep, nu o să ajung niciodată cea mai bună versiune a ta, logic. Și acum să avem foarte puțin corector ca să blendez totul foarte frumos, aici fix sub linie. Și foarte puțin aici. Unde am mai pus și inițial, dar acum e strict pentru a mă ajuta să blendesc și atât. Încă aceeași pensulă, pentru că ajută foarte bine la blenduit și tapătez. Sper că nu. Am văzut o chestie foarte interesantă pe TikTok în ultimul timp. Spunea ceva de genul: dacă ai fi într-un film, ai fi personajul principal, ce crezi că ai striga audiența ta la tine să faci? Pe modul în care cu toți avem acea chestie pe care ne e frică să o facem, dar știm că ar trebui să o facem, dar ne este frică. Și atunci știți cum într-o scenă de film, personajul principal știți că trebuie să facă ceva și nu faceți cine să strigi, dar să spui fă asta, ce crezi că audiența voastră striga la voi? Și am văzut chestia asta după ce am apucat de toată nebunia asta cu YouTube-ul, TikTok-ul, tot milionul de chestii pe care le fac eu într-o zi. Și mă gândeam exact la chestia asta, că nu mai striga nimic. Nu știu, poate maxim m-a spune să mă opresc din făcut ceva, dar nu mai simt chestia asta cum că ar trebui să fac ceva și nu aș face. Chiar deloc. În momentul de față, absolut orice îmi doresc să fac, o să mă apuc de chestia și o să fac. Poate mai bine, poate mai prost, într-adevăr nu poți să faci 100% bine 1.000.000 de chestii în același timp. Trebuie să iei cumva puțin energie în ceva să pui în altceva. Momentan eu iau din energia cu facultatea. Adică până în sesiune nu pot să zic că o să fiu acolo 100%, o să merg la cursuri, o să îmi dau silința, dar nu 100%. Trebuie să iei din ceva ca să pui în altceva. În momentul de față, cred că audiența mea strigă la mine să fac ceva, tocmai pentru că fac toate lucrurile astea pe care mi-am dorit tot timpul să le fac. O chestie la care nu sunt bună deloc e să-mi fac părul. Încă învăț, dar nu cred că aș fi vreat o coafeză bună, nu mă descurc aproape deloc. Acum am încercat să-mi fac cu Dyson-ul, cu peria aia de îndreptat. Arată ok, dar nu sunt 100% mulțumită de ce mi-a ieșit. Sincer vă spun. Nu prea mă pricep eu la chestiile astea aproape deloc. De în regulă, toate timpul lor l-am dat clar o să învăț. Dar mi se pare că îmi găsesc mai greu cuvintele, chiar așa e. Chiar mi le găsesc mai greu pentru că l-am mai filmat de o săptămână jumătate. Și vin mult, mult mai greu. Am vrut să filmez joi, n-am putut. Cumva corpul meu a cerut o pauză în asta de la multe chestii. Am fost la pământ. Din punct de vedere cum mă simțeam fizic, doar fizic și atât, mental eram foarte bine și îmi doream să fac foarte multe chestii, doar că fizic n-am mai putut. Exact pe sistemul ăla de dacă nu ți tu o pauză, ceva la corpul tău și nu crezi că îmi vine ție. Exact așa am fost și eu. Acum am pus puterea aceasta de la Huda în căpăcel aici. Se vede că e Huda. O să vă arăt după borcănașul, după ce o folosesc. Deja am apucat să-mi pun în borcănel. Pentru că aveam cu voi și m-am luat cu vorba foarte tare. Am mai să fac o schimbare și din punct de vedere profesional. Se apropie momentul în care o să vină ziua când acea schimbare se va întâmpla. Și nu e ceea ce mă așteptam. În momentul în care am renunțat în salon ca să-mi schimb traseul profesional, să lucrez
cât de cât apropiau cu ceea ce făceam la facultate și cu ceea ce am studiat. Și nu mă așteptam ca lucrurile să stea diferit. Mă așteptam să fie mai ușor. Nu știu, toate chestii sunt grele în ultimul timp. Prea mulți oameni, prea multe domenii diferite, nu știu, prea mulți oameni pe glob. Adică și chestia asta cu YouTube-ul, că toată lumea spune că e piața spre aglomerată și sunt prea mulți oameni și nu mai rost să mai apuci că sunt prea mulți oameni. Mă gândeam astăzi, ok, bun, dar sunt prea mulți medici, prea mulți ingineri, prea mulți avocați, prea mulți oameni în toate domeniile. Mă rog, o să spuneți acum că nu sunt profesori în România, că nu sunt medici în România, dar mai vrea așa per total. Sunt foarte mulți oameni care intră la facultatea de medicină, intră la facultatea de drept, intră la alte facultăți, față de ceea ce am făcut eu. Și sunt foarte mulți oameni în toate domeniile, adică asta înseamnă că acum copiii noștri nu mai să mai facă nimic, nu trebuie să mai meargă la nicio facultate sau nu trebuie să mai facem facultate sau alte chestii, pentru că sunt mulți oameni în toate domeniile, nu? Dacă pe principiu nu mă apuc de creare de conținut, că deja sunt prea mulți oameni. Dacă tot fac așa un oversharing acum în fața voastră și vorbim despre tot ce mă taie prin cap, m-am apucat de sală. Și am enervat așa de tare astăzi la sală. Era o persoană care făcea cu gantere fix lângă ăla de gantere în care tu și spui gantele la să ții gantere. Era practic acolo. Trebuia să mă duc să-mi pun greutățile de 4 la loc ca să plec acasă când nu sunt ceva de făcut. Și nu puteam de el, era fix acolo pe fața cu locul în care trebuia să-mi pun eu greutățile și nu înțeleg de ce. Dă-te 3 pași mai în spate ca să poată lumea să treacă prin jurul tău, să-și pună gantele, să-și ia gantele, nu trebuie să te lipești de oglindă. Iar chiar așa nu te vezi că trebuie să fii fix acolo lipit de oglindă, mai puțin și să fac oglinda. De ce faci chestia asta? De ce te băga așa în ăla de gantele când poți să te mai în spate, ai și mai mult loc, nu te încurcă nimeni, nu încuși nici tu pe nimeni. Cumva, de ce să mă simt tot eu prost că vreau să trec din fața ta? Pentru că tu ești lipit de oglindă și de masa aia cu gantele, de suportul de gantele. Uai! Dar pe locul și mă enervează foarte tare în momentul în care merg la sală sunt oamenii aia care își iau gantelele și se plimbă cu ele prin sală. Își iau 5-6 seturi de gantele, nu știu, pentru fiecare serie, cât un set, și se duc și se plimbă. Pur și simplu, în capăt opus. Și obții puncte bonus dacă nici măcar nu le duci la loc, știi, cam ceva de genul ăsta. Oribil. O să folosim conturing-ul ăsta de la Essence. Și să mi-l aplic doar aici, doar unde se creează umbra în mod natural, cu ăsta nu mai vin în față, doar aici. Prin mișcări de apătare, încet, încet, încet. Am schimbat și pensula, ați văzut una din asta în unghi. Pensula asta nu mai știu de unde l-am. Le-am de foarte mult timp. Probabil cumpărat de pe Temu sau ceva. Arată fain. Deja machiajul începe să arate din ce în ce mai bine, să fie așa cum tot unitar, să se combine chestiile exact cum trebuie una cu celelalte. Și fiind acolo în sală și gândindu-mă la chestiile, am sărit cu gândurile dintr-unul într-altul și am realizat chestia asta cu antrenorii, pentru că acum, dacă vrei să lucrezi cu un antrenor sau să înveți să faci exerciții corect, trebuie să plătești o grămadă de bani. Eu am avut noroc pentru că soțul meu deja făcea sport de foarte, foarte mult timp, în momentul în care am apucat de sală și atunci am putut să mi ia ce am învățat și el se la oameni pe YouTube, pe ce am putut. Dar trebuie să plătești o grămadă de bani ca să ții un antrenor. Și știu că în momentul în care am apucat eu prima oară de sală, prin liceu, cred că eram clasa 9 sau ceva de genul ăsta, sala avea antrenorul ei, care venea și ți arăta ce trebuie să faci și cum se fac corect exercițiile și așa mai departe. Și m-am gândit la chestii, la diferența între acum și atunci, pentru că acum dacă vrei să faci mișcare și să faci exercițiu corect și nu știi cum, ori te pe YouTube, ori nu mai faci deloc, pentru că nu e nimeni acolo să-ți arate cum să faci un anumit aparat sau cum să faci ceva și nu înțelegi de ce, nu înțelegi ce să-l dau sau posibil a face chestiile astea, adică, ok, bun, dacă vreau să am un antrenor care să mă învețe doar pe mine și să-și acorde timpul să facă toată rutina și tot, da, înțeleg, plătesc bani pentru un antrenor personal, de ce nu mai e chestia asta de antrenorul sării care să-ți arate ce și cum? M-am spus, eu mă descurc, mă gândeam așa la alți oameni, dacă ești începători, destul de aiurea, pentru faptul că trebuie să dai foarte mult pe un abonament la sală, deja nu mai e nimic accesibil, adică abonamentele au sărit foarte, foarte mult. Trebuie să mai dai și 10 milioane pe lună pentru antrenor personal, mi se pare oribil. Dar ca să trăiești sănătos, dar ca să faci mișcare, să trăiești sănătos. Spune de abonamente la pilate și alte chestii, pentru că trebuie să dai probabil un linic ca să poți să mergi. Suntem în România. Avem salarii de România, nu știu cum trăiesc ceilalți oameni, dar trăim cu salariile de aici, nu și în lumea asta, pe aceeași planetă toți. Nu știu, oribil. Și mă gândeam, bun, ce alte soluții ai? Pentru că dacă nu te duci la sală și nu trebuie să dai un linic pe abonament, antrenor personal și tot, ești să alegi, nu? Adică tot mai poți să spun, ok, bun, poți să faci sport la tine acasă, poți să faci sport în parc, poți să faci sport oriunde. Și mă gândeam la chestia asta, cum pot să fac sport oriunde, de acord cu voi, mă gândeam la zona în care trăiesc eu. Eu
Na, nu stau fix în oraș, stau într-un bloc, dar nu chiar fix în oraș, undeva la periferie, într-un sat de pe lângă, care se dezvoltă destul de mult. Și mă gândeam la chestia asta cu... Eu n-am unde să ies alerg. Eu dacă vreau să ies alerg, nu am parcul din jurul blocului meu. Ar trebui să iau mașina să ajung până într-un parc, să alerg pe acolo, să mă întorc înapoi în mașină, să vin până acasă. Nu am o zonă, să zic, alerg pe trotuar pe lângă bloc, pentru că nu există această zonă. Am foarte multe case în jur și aparent stăpânii de animale nu știu să țină animalele în interiorul curții și sunt foarte mulți câini care pur și simplu scapă, pe lângă câinii maidanezi, sunt și foarte mulți câini care pur și simplu scapă lor din curte și te mai miri că te trezești cu un Doberman lângă tine sau ceilalți câini mai au un șobanesc, nu știu care și alte chestii și bineînțeles că mi-e frică, pentru că nu știu niciodată ce e în capul unui câine și eu iubesc extraordinar de mult animalele, dar mi-e foarte frică de câini străini, pentru că niciodată nu știi ce e în capul unui câine, așa că nu îi mai lăsați pe stradă, pur și simplu țineți în curte și n-aș putea să alerg pe lângă bloc, n-aș putea să alerg pe aici împrejurimi, nu pot nici să mă plimb prea departe pe jos. Eu nu fac niciodată transport în comun pentru că am mașină și pentru că e mult mai confortabil să mă trezesc dimineața mai târziu, să merg cu mașina până la lucru, să mă întorc cu mașina. Na. E mult mai confortabil, mai ales că te duc mai mult pe zi, pentru că mergi până la facultate, mă întorc înapoi. Sunt foarte multe drumuri de așa de du-te vino, nu mă duc doar până într-un loc, stau acolo și mă întorc înapoi ca să pot să iau autobuzul să merg mai mult pe jos până în stație și până... Așa că, într-un fel sau altul, e nașpa, pentru că nu prea mai ai când să mai faci mișcare. Dacă nu ai un job care să te suprasolce din punctul de vedere, nu prea mai ai când să mai faci mișcare. Din păcate. Dacă trebuie să plătești un abonament, să mergi la o sală. Ceea ce eu fac, și ok, și mă simt foarte bine, nu merg chiar în fiecare zi, dar mi-aș dori foarte mult să mă plimb și tot încă caut posibilitatea asta, ce să fac să mă plimb, unde să ies să mă plimb, că durează cel puțin o oră doar ca să ies să mă plimb, ca să găsesc un loc sigur în care să pot să mă plimb, unde să nu fie animale care să mă poată ataca sau alte chestii, nu știu. Și îmi dau seama că am devenit extraordinar de sălbatică, tocmai din punctul ăsta, pentru că înainte când locuiam în Craiova, în orașul meu natal, mi-era foarte ușor, ieșeam, mai plimbam pe lângă bloc, mergeam pe trotuar, mă plimbam ore în șir pe temiri unde și nu mai mi-era frică de câini, doar că acum mi-am dat seama, nu, e foarte frică. Am avut o întâmplare, mergeam la unghii, bun, să ne mai și machiem, că vorbesc aici 3 ore și mă mai machiez. Paleta de machiaj pe care o folosesc în fiecare zi în ultimul timp este asta, de la NYX. Are exact culorile care mie îmi potrivesc cel mai bine din lumea asta. Culori calde, marouri, culori puțin roșiatice care merg foarte, foarte bine cu ochii verzi. Așa arată, e superbă, superbă. Și o să folosesc culorile astea două de aici. Asta mată și asta slipicioasă puțin pe pleoapă și cam atât fac. De obicei fac ceva foarte, foarte timp la ochi sau chiar deloc câteodată. Dar acum nu vreau să rămână chiar așa plictisitor pentru voi, așa că o să vin cu culoare. Și încep prin mișcări de tapătare chiar de aici din colțul intern a ochiilor. Privesc în jos, foarte bine, așa faceți și voi, vă faceți mai bine decât dacă priviți fix înainte. Și încep cu mișcări de tapătare, aplic exact aici unde ar trebui să vină umbrele, nu la toată culoarea mai închisă. Și apoi pur și simplu blenduiesc spre exterior și încep să formeze exact umbrele alea, pentru că aici culoarea să fie mult mai accentuată, o să pară mult mai închisă, pentru că e mult mai intensă și cu cât blenduiești în exterior o să pară mai deschis și nu mai ai nevoie de alte culori sau de alte treceri, pur și simplu ai rezolvat totul cu o singură culoare. Asta dacă și culoarea e destul de bună încât să-ți permită o blenduire corespunzătoare și nu îți pătează pleoapa, pentru că se poate întâmpla. Bun, acum revenind la chestia cu câini, să nu credeți că sunt eu nebună și mi-a venit așa într-o zi că nu vreau să mai fac mișcare, că mi-e frică de câini. Nu, am avut două întâmplări, fără să vreau să fac mișcare, pur și simplu s-a întâmplat. Prima întâmplare eram prin Craiova, am fost cu Nala, cu amstafful meu, în vizită, în primul an după ce am dat-o pe Nala, când încă era micuță și puteam să merg chiar peste tot, acum nicio șansă să mai scot în lume. Motiv pentru care am și lăsat-o la socrii la casă, pentru că nu puteam să o duc la apartament, puteam să o țin într-un apartament pentru că e foarte mare, dar în perioada aia încă putea fi ținută și în apartament și atunci am zis ok, o iau cu mine la ai mei, care stau la apartament. Și am ieșit cu ea pe fața blocului să o plimb, nu? Normal. Fai și ne-au atacat doi câini, unul mai mare și unul mai mic. S-a speriat și Nara, mi-a sărit în brațe, a fost în mod, nu mă bag. Nu te apăr, mi-a sărit în brațe și se recunoscare pentru chestia asta, pentru că dacă s-ar fi dus spre ei, bine, ea era în lesă și ea nu are lesă din aia care se mai mărește, se mai micșorează, are lesă din aia clasică, chiar din metal, stil lanț. Și am fost foarte recunoscătoare de faptul că nu s-a dus spre ei sau că n-a avut chef de scandal, pentru că era grăsuță și atunci,
acum are 45 de kilograme, dar în perioada respectivă avea mai puțin, fiind puiule. Și mi-a sărit în brațe și am luat-o și a fugit și a venit un domn foarte drăguț care m-a salvat de acei câini, pur și simplu i-a pus pe fugă, s-a dus spre ei și i-a speriat. Dacă nu era omul ăla, era pur și simplu și noapte, era târziu, nu mai era altă lume pe stradă, dacă nu era omul ăla, probabil că ar fi fugit câinii după mine și după Nala și poate n-ai fi și prins. După chestia asta, o altă întâmplare, am fost la Unghii, într-un alt sat, în jurul Timișoarei, nu în cel în care stau eu, și unde merg eu la Unghii e așa o casă imensă, o vilă, într-un cartier în care sunt doar vile și doar case pe care nu cred că mi le-aș permite vreodată. Sper că da, dar nu, momentan sigur nu. Din alea pe stil american, superbe, mari, cu coș de basket în curte și chestii de genul, foarte faine. Și deci mă că nu te aștepți, adică frumos totul pe acolo, nu prea te aștepți să dai de câini vagabond sau de chestii care să spună viața în pericol. Și era tot la fel, târziu se întunecase, pentru că era și iarnă și iarna se întunecă destul de devreme, așa că nu pot să vă zic exact cât era ceasul. Și am zis că mai stau puțin în mașină înainte să merg la Unghii. Am parcat puțin mai departe pentru că n-aveam loc fix acolo în fața porții și am zis că mai stau puțin în mașină. Pentru că să mult mai devreme decât ar fi trebuit. Am stat pe telefon, am filmat TikTok-ul, nimic. Și s-a făcut, cred că fără 2-3 minute și am zis, bun, hai să dau un mesaj că am ajuns, să mă duc înăuntru. Și când am să deschid ușa la mașină, îi dă să-mi cea mesaj fetei că ajung. Fuge o fată cu un cățel spre mine și spune între mașină că a scăpat un câine. Am murit. Am intrat repede în mașină, săraca fată fugea cu un cățel mic în brațe, traumatizată, tremură toată și plângea și o înțeleg de ce. Probabil că ea și ataca cățelul. Și am zis, bun, eu ce fac acum? Mi-am luat frumos mașina, m-am mutat în fața porții fetei ăștia și am sar din mașină, le-aia în curte. Nu știu ce eu pot să fac. Stau în mașină până pleacă câinele ăla, dar măcar să fiu acolo fix în fața porții, că na, poate pot să intru rapid. Și fix am ajuns acolo, era și domnul cu câinele și țipa că gata, o să rezolv problema și a băgat câinele în curte, deci era un câine cu stăpân, care pur și simplu a scăpat pe stradă și a atacat un om. Pentru că oamenii nu țin câinele în curte. Nu știu, și eu am pe Nala și Nala chiar e un câine extraordinar de pașnic. Nala este genul de câine care dacă intri în curte te primește și se bucură, cred că dacă intră un hoț în curte l-a primit cu tot dragul, dar pe lângă chestia asta e un câine. Și nu știi de ce e în stare. Nu poți să aduc un străin să zic, ok, bun, joacă-te cu ea, pentru că e totuși un câine tare mare și un câine de care nu poți să fii 100% sigur să faci la foc, că nu-i place ceva la fața ta și vrea să te muște, nu știu, nu-i place mirostul, nu-i place ceva la tine. Se poate întâmpla. În copilul a fost mușcat de propriul meu câine din curte, că nu i-am făcut nimic. Nu știi ce se poate întâmpla și nu știi ce l-a apucă pe câine respectiv, nu știi ce faci. Poate te duci într-un fel spre el să se simte amenințat și te atacă, n-ai de unde să știi. Și atunci eu am toată grija din lume să nu scape câinele ăsta. Tot timpul poartă încuiată, tot timpul ne luăm tot felul de asigurări în astea că nu o să iasă, pentru că nu poți să-l lași pe stradă cu gândul nu o să întâmple nimic, îi plac oamenii. N-ai de unde să știi ce se poate întâmpla. Așa că astăzi zic, de asemenea de frică de câini, pentru că niciodată nu știi ce om nebun la cap și asta câinele pe drum, sau și dacă mergi printr-un parc, că de mulți oameni care simt câinele fără restă, din nou, tu nu știi ce apucă pe câinele ăla. Poate că este extraordinar de educat, poate că l-ai dresat, poate că l-ai dus la dresaj de 1000 de ori, dar nu știi ce apucă. Nu sunt câinii dezlegați, fie ei mici, fie ei mari. Pe mine câinele meu care m-a mușcat în play era pichinez. Nu căcățel din ăla atât. Nu știi. Și poate fi la fel de periculos ca un câine mare, mai ales un câine mare. De instant. Acum o să vin cu culoarea cu slipici, tot la fel roz. Și cu o pensulă plată, dacă și găsesc. Uite una așa, care e plată și foarte puțin fluffy la vârf. Și cu mișcare de tapătare o să-mi pun sclipiciul pe toată pleoapa. În momentul în care am luat-o pe Nala, îmi plăcea foarte mult cum arăta rasa asta, mai ales puis, atât de adorabil și atât de drăguț ca niște copii. Și mi-am dorit-o foarte mult și în momentul în care am luat-o, cea mai mare frica mea a fost fix chestia asta, că nu o să reușesc să o educ când ajung de mult încât să nu fie violentă la bătrânețe. Având-o pe Nala și crescând-o, mi-am dat seama că nu sunt o rasă chiar de violentă, cel puțin cu oamenii, cu alte animale, da, ea are problema asta, dacă e un animal pe care nu-l cunoaște, care nu e de acasă, pe care nu-l tolerează, poate să devină violentă.
Dar oamenii nu are chestia asta, însă mi-era foarte, foarte frică la început să nu crească, să nu devină violentă cu mine sau să cu alți oameni. Asta a fost cea mai mare frica mea. Chiar dacă am luat-o și mi-a plăcut extraordinar de mult câinele ăsta și o iubesc enorm, asta a fost cea mai mare frica mea. Așa că, nu știu, să ții un câine mare, să nu fii responsabil pentru el, mi se pare destul de... spune foarte multe lucruri despre oameni. Pe de altă parte, sunt foarte mulți oameni care nu sunt responsabili cu proprii copii. Nu știu. Sprâncenele le fac ultima oară pentru că nu mi le mai dau cu gel, nu le mai fac absolut nimic. Am un mascara prin sprâncene colorat de la Essence și atât le fac. Am găsit o fată care mă pensează exact pe gustul meu și mi-a făcut niște sprâncene superbe, chiar dacă mi-au crescut acum. O să mă duc la săptămâna viitoare la pensat, dar mi-a făcut niște sprâncene atât de frumoase. Să și găsesc și o fată care să mă penseze exact pe gustul meu, să fie superbe, superbe. Cam așa arată la ochi, foarte simplu, foarte drăguț. Și apoi o să vin cu mascara asta Sky High de la Maybelline. Încă nu l-am aruncat. Știu că vrem atât timp să terminat și am vrut să-l arunc. Am uitat să-mi cumpăr mascara, așa că am luat înapoi din plasa aia în care le-am pus pe toate. Bine că le-am aruncat. Și am zis, bun, îl mai folosesc o ultimă dată și deja a doua oară când îl folosesc. Trebuie neapărat să ajung să-mi cumpăr altul, dar n-am mai ajuns la DM. Voi și aplic de la bază cu mișcări de zigzag în sus. Am intrat de curând într-un grup de Facebook pentru operații estetice strict din curiozitate, n-aveam de gând să fac nimic și după ce am văzut și discut acolo, nici că mai am de gând să mai fac ceva vreodată. Nu știu, persoanele care pot să treacă prin chestii de genul ăsta, tot respectul meu, tot respectul meu. Deci, când am văzut ce vorbeau fetele de acolo, mai ales chestii nereușite, nu știu, de liposucție, de BBL, de masajele care se fac după, cum că dacă nu găsești persoane care să facă masaj corespunzător, te norocești pe viață și toate chestiile astea, tot respectul meu, dacă tu ești pe așa ceva. Dacă ai puterea, eu nu cred că aș putea vreodată în viața asta să trec prin așa ceva. Nu știu. Din nou, în momentul în care ți-au și mascara e foarte important să te uiți în jos, să ții oglinda dacă mai jos, să te uiți așa, pentru că mai mult dărești sus. Bun, și mascara meu de sprâncene e asta de la Essence, arată atât de bine pe sprâncene. Super, bine, și sprâncene v-am spus pe toate foarte frumoase, iar sprâncenele mele sunt foarte des în general, așa că nu am nevoie să le umplu, cine știe ce, doar să le mai așez, pentru că în general îmi cresc foarte în jos și să le colorez după ce am dat fontem peste ele, ca să arate decent. Cred că și pe toate să mi le cumpăr. Și acum fac buzele cu creionul ăsta de la Essence, sunt cele mai bune creioane din lumea asta, cele mai bune. La un preț foarte mic, în special datorită raportului ăsta calitate-preț. Pentru că să frecvențe poate sunt și altele la fel de bune ca ele, dar prețul lor imbatabil, cred că 11 lei, nu știu, 15 lei maxim, nu habar n-am cât costă acum. Foarte faine și acum le-au făcut așa retractabile, nu mai trebuie măcar să mai chinui să le mai ascuți. Superb. Și vin aici, jos, aici, cu creionul așa, cumva perpendicular în sus. Și îmi creez o umbră fixă aici sub buză. Atenție, nu vin așa ca să-mi depășesc buza, vin exact aici unde buza mea e puțin și în relief. Și apoi, de aici din colțul intern, exact pe conturul buzelor mele, unesc partea de jos. Nu mai pot să mai dau cu ruj fără creion, adică dacă aleg să mă dau cu ruj, clar pun creion înainte. Nu mai îmi place deloc cum arată fără. Înainte nu aplicam deloc creion. M-am schimbat total. Nu, și înainte nu-mi plăcea să pun culori închise pe buze, dar pentru că nu-mi plăcea forma buzelor mele, doar pentru că nu știam să le conturez. Atât. Și dacă nu știu să le conturez cum trebuie, nu o să arate fain, nu o să arate bine și nu o să fie simetrice, pentru că în general fața noastră nu prea e simetrică. Nimeni nu are față simetrică și m-a arătat foarte ciudat dacă mă avea. Iar în interior vin cu rujul ăsta de la Boys and Berries, în anța asta de nude rece. Am redescoperit nude-urile reci, după o perioadă foarte lungă în care nu l-am mai folosit, eu l-am păstrat de foarte mult timp și nu am mai folosit pentru că acum se poartă mai mult culorile ăștia calde, rozuri, roșu, nu se mai prea poartă rujile mate, se poartă foarte mult glossuri, uleiuri de buze, tot felul de chestii. Și atunci n-am mai folosit de foarte mult timp și l-am redescoperit acum și mi se pare că
nu se pare așa de bine cu trăsăturile mele și atât de fain, chiar dacă este un ruj mat. Maxim pot să vin cu gloss pe deasupra dacă vreau, dar ca nuanță îmi place maxim. Și toate la Boysenberry sunt și foarte, foarte rezistente. Nu sunt cele rezistente pe care le-am încercat eu. Dacă vreți ceva care să, nu știu, să le dai jos cu șmighelul, sunt cele de la Maybelline. Dar și astea rezistă foarte bine. Nu știu că au nuanța asta la Maybelline, sincer. Și cam așa arată. Acum așteptăm să se usuce, ca după să ne putem da cu gloss pe deasupra, pentru că așa îi asigurăm rezistența rujului. Și acum vin cu glossul ăsta de la NYX. Nu are o nuanță puțin de roșu, acum pentru că l-am plecat și peste roșu, așa că o să simte foarte puțin nuanța rujului de sub. Știu că puteam să fac chestia asta în liceu. Mă dădeam cu tot felul de rujuri colorate sau creioane de buze și după luam glossul să mă dau cu gloss pe deasupra și avea glossul deja transparente și mă certa tot timpul că îi mudresc pensula și că îi schimb nuanța glossului. Așa că vreau să știe că încă fac chestia asta. Nu știu dacă vede vlogul ăsta, dar încă fac chestia asta. Și îmi pare rău că folosam produsele. Bun, și cam așa arată machiajul. De aici puteți să vă dați spre de fixare. Eu nu fac asta în fiecare zi și nu o să fac asta nici acum pentru că oricum urmează să mă demachiez cât de curând. Dar nu aplic chiar în fiecare zi, aplic atunci când ies undeva și stau multe ore machiată. Dacă mă machiez chiar în fiecare zi, nu aplic. Nu pentru că nu mi-aș dori să este machiajul toată ziua și pentru că nu vreau să-mi încarc fața, să-mi cauzez coșuri, mai ales și pe alea care te strâng, care au foarte mult alcool și te strâng pentru că te fixează acolo și fac treaba foarte bine, dar nu prea să fie cu tenul. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la mine, vă mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat, că m-am plâns eu aici de o grămadă de chestii și știu că n-am fost tocmai foarte vesel, dar o să fie cu subiecte mai vesele și mai interesante cât de curând. Momentan a fost și m-am pus sufletul pe tavă și m-am descărcat în fața voastră și cred că e bine să facem asta din când în când. Dacă v-ați uitat până aici, dați un semn, lăsați-mi o inimă în comentarii să știu câte persoane se uită chiar până la final. Aș fi foarte curioasă. Mulțumesc mult tot. Bye!